Care este opusul victoriei? Răspuns C. Înfrângerea. Care este opusul a construi? Răspuns A. A demola. Care este opusul iubirii? Răspuns A. Ura. Care este opusul slăbiciunii? Răspuns B. Puterea. Care este opusul acordului? Răspuns C. Dezacordul. Care este opusul fericirii? Răspuns A. Tristețea. Care este opusul zilei? Răspuns B. Noaptea. Vrei să câștigi? Apasă acum pe linkul din descriere și revendică-ți bonusul. Nu rata șansa!